înțeles că pentru tine, am înțeles că pentru tine azi rebuie cu totul altceva. Azi rebuie cu totul altceva. Pentru mine, e tot așa cum era undeva în 2000. Nu am schimbat nimic, că îmi place inculpativ. Nu am schimbat nimic, că lumea vrea să ascultă rap. Muzică de stradă pentru cei ce nu pricep, pentru cei ce au făcut diferențe în atâția ani între mine și cine face muzică pentru bani, pentru fani și pentru cei care m-au susținut mereu. Am să dau în continuare din tot sufletul meu tot ce am mai bun din mine, la fel ca până acum. Că nu-mi place să mă pierd cum s-au pierdut alții pe drum, că nu-mi place să mă număr printre veteranii care după desden sărim cur pentru o radiodifuzare care parcă îi aud cum spuneau la început. Nu o să mă schimb deloc pe fraților ce ați făcut. Au trecut ani și ci că trebuie să fim în trend. Dacă aș fi fost și eu, acum semnam cu The End. E tot așa, e tot așa, cum a fost fiindcă muzica mea, muzica mea e artă clasică. Și tot așa, și tot așa va continua să fie, chiar dacă chiar dacă nu voi mai fi frăție. E tot așa, e tot așa, cum a fost fiindcă muzica mea, muzica mea e artă clasică. Și tot așa, și tot așa va continua să fie, chiar dacă chiar dacă nu voi mai fi frăție. Și dacă tot e tot așa, hai să vedem și altceva. Unde e strada, unde mai e brigada? Unde-s băieții care ascultau răpării tari? Sunt acolo unde vezi numai lăutari, unde nu vezi decât sparți de la ecstasy, ce dansează de reglați, mai ceva ca roboții. Și acolo unde ești și nu mai poartă gin și largi, ci că nu mai sunt la modă, la modă e să retragi, la modă e să te faci travesti sau concita. Dacă vrei să faci ceva legat de muzica ta, legat de muzica mea, nu vreau fai, nu vreau respect, ci vreo 10.000 de fani să îmi țin pe la concert și un pax 2 de cec să mai scot încă un hit. Asta ca să relatez că repării n-au murit, asta ca să demonstrez tuturor că nu sunt vraște. Încă o dată sumatone, tot așa 2014. E tot așa, e tot așa, cum a fost fiindcă muzica mea, muzica mea e artă clasică. Și tot așa, și tot așa va continua să fie, chiar dacă chiar dacă nu voi mai fi frăție. E tot așa, e tot așa, cum a fost fiindcă muzica mea, muzica mea e artă clasică. Și tot așa, și tot așa va continua să fie, chiar dacă chiar dacă nu voi mai fi frăție. E tot așa 2014, e tot așa 2014, e tot așa și tot așa va fi, e tot așa și tot așa va fi. Fugean, fugean.